ai venit la Ai Voce! Astăzi vreau să răspund la o întrebare care mi-a fost pusă de către cineva, dar este pusă de către foarte mulți vocaliști în toată lumea. Și anume, cum se cântă în vocea mixtă? Mai exact, cum cântăm în heady mix? Dacă ar fi să traducem acest termen, putem să spunem că este vorba despre o voce care are rezonanță predominant înaltă, subțire și cu putere, cu prezență, cu claritate. Exemplul care mi-a fost adus înainte este Dimash, cel pe care mulți îl adoră și încearcă să îl categorisească din punct de vedere vocal, ca fiind mixed voice, chest mix, heady mix și așa mai departe. Într-adevăr, notele pe care el le ia în diferitele piese pe care le cântă, în acele pasaje înalte, bineînțeles, în special, sunt impresionante și întinderea lui vocală este ceva extraordinar. Ușurința cu care pare că le cântă și nu depune un efort extraordinar, face ca acele note să fie râvnite de către foarte mulți vocaliști. Voi încerca să vă ajut astăzi și voi folosi tehnica vocală completă ca să explicăm și să exemplificăm aceste sunete de heady mix. În tehnica vocală vom spune că acest termen înseamnă neutral cu densitate mare și twang distinct. Sau neutral cu twang distinct. Ce este neutralul? Este funcția vocală pe care toți o folosim. Vocea noastră, nu altă voce. Da? Vocea ta, vocea mea, care pornește de la cel mai grav sau jos sunet pe care tu poți să-l iei sau eu pot să-l iau, până la cel mai înalt pe care putem să îl atingem, fără să aplicăm volum. Practic, acest neutral, această funcție vocală neutral, nu se poate lăuda cu un volum puternic, însă se poate lăuda cu o întindere foarte mare, practic, de la cel mai grav până la cel mai înalt sunet din vocea fiecăruia. Peste acest neutral se adaugă, deci se amestecă, de aici termenul mix, cu twang distinct. Cum cântăm în această funcție neutrală? Să spunem un exemplu. Poți încerca și tu, ia sunet cu sunet, poți încerca de la cea mai gravă până la cea mai înaltă sau poți lua deja de la mijloc sau chiar note mai înalte pentru a vedea cum sună vocea ta în această funcție neutrală. Nu uita, nu adăuga volum sau efort. Și numărul 2, am spus twang. Oare cum găsim twang? Ai încercat vreodată să-l imiți pe Bugs Bunny? What's up, Doc? Sau să imiți o rață. Mac, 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 mac. Sau un avion care aterizează. Sau o sirenă. De exemplu. Da? Astea sunt câteva exemple prin care tu poți găsi twang în vocea ta. Tractul vocal se îngustează, iar sunetele capătă această strălucire, claritate și chiar volum, putere, fără a aplica efort în plus. Asta este o chestie extraordinară și noi toți beneficiem de twang, cântăreți sau nu. Așadar avem neutral, și twang pe el. Sau sau și sonoritatea deja capătă carne, am putea să spunem, prezență, claritate. Hai să spunem că am găsit aceste sonorități în voci. Da? Dar cum cântăm? Ce legătură au aceste sunete foarte stridente, foarte ciudate, care nu sunt folosite toată ziua, cu cântatul acela frumos de note extraordinare și impresionante? Ei bine, mai întâi, asta este traseul. Trebuie să deconstruim sunetul, să vedem
ce elemente conține el ca să devină ceea ce tu dorești. Cum exersăm și cum îl găsim. Alegem un scurt pasaj muzical sau 2 note sau chiar o notă, da? Dacă este nevoie și încă suntem la început, și cântăm doar simplu, cu vocea curată. Vedem cum sună, ne familiarizăm cu sonoritatea vocii noastre. Apoi, încercăm să aplicăm twang distinct pe același pasaj vocal sau pe acel interval sau notă și vedem diferența. Cum ne simțim, ce senzație avem în gură, dar ce senzație avem în suport și ne acomodăm cu sunetul vocii noastre, pentru că este foarte important acomodarea cu propria voce, cu propriile sonorități. Bine ai venit în lumea vocaliștilor! Hai să încercăm! Eu am ales pentru o primă exemplificare un scurt pasaj din piesa celor de la Steelheart, She's Gone. Cum am spus, Dimash nu este singurul care folosește această funcție vocală neutral cu twang distinct sau Harry mix. Spre finalul piesei despre care vă vorbesc, are acea frază muzicală leire, o leire, o leire. Și fiecare din această leire este pe o altă notă. Și avem așa: Do 5, Mi bemol 5, Sol 5. Haideți să cântăm această frază muzicală mai întâi doar pe neutral. Este un pasaj înalt. Acelea sunt note foarte înalte. Deci va suna așa. Leire, oh leire, oh leire. Parcă acel sol 5 n-a avut ceva. După gustul meu muzical, n-a avut multe și notele de dinainte au avut lipsă de ceva. Aici intervine twang distinct. Leire, oh leire, oh leire. Deja sunetul are strălucire, are prezență, are o foarte mare claritate, precizie și, credeți-mă, nu este obositor și nu am nevoie de mult efort. Se poate pune întrebarea, dar cât aer ai nevoie ca să susții așa ceva? Pentru că, hei, suntem învățați, poate să credem și să practicăm lucrurile ăsta. Ne trebuie foarte mult aer. Nu. Avem nevoie de un suport foarte bun, dar nu aer mult. Când am cântat, ai auzit acel aer? Nu este aer care se aude. Aerul este doar combustibil, dar el este reținut, pentru că dacă ar ieși aer, sunetul ar fi cu aer și atunci avem neutral cu aer. Dar asta este altă discuție. Haideți să luăm și alte exemple muzicale sau sunete. Cam așa ar fi acel exact fragment strict de la All By Myself, Anymore, pe care chiar Dimash îl cântă. Haideți să luăm și câteva sunete pur și simplu în urcare și să vedem până unde putem merge cu vocea pe aceste sunete neutral cu twang distinct sau Harry mix. Acesta este un Sol 5. Acesta este deja C5. Și dacă ar fi să mergem mai sus, deja intrăm în altă zonă de whistle notes. Da? Notele acelea whistle pe care Ariana Grande le realizează cu atâta maestrie. Poate că vom face un filmuleț și despre aceasta. Lăsați în comentarii dacă doriți așa ceva. Toate bune și frumoase. Poate te gândești, da, eu sunt la început și poate că nu știu. Sau am încercat, mi-a ieșit, dar uneori nu-mi iese. Câteva lucruri de care să ții cont. Adu-ți aminte. Nu pui volum în plus. Nu pui volum în plus. Ci ajustezi tractul, ți-aduce aminte de Bugs Bunny, ți-aduce aminte de sirenă, ți-aduce aminte de rață
și exersezi aceste sunete și te acomodezi cu sonoritatea vocii tale. Foarte important, pentru că este o chestiune de percepție. Cum simți tu? Ce senzații ai? Ce efort ai nevoie în trup ca să faci toate aceste sunete și după aceea să începi să construiești sunetul, pentru că acest sunet se construiește din aceste elemente. Nu-ți fie teamă să fii gălăgios și nu-ți fie teamă să experimentezi cu vocea ta. Deci, ce ai putea să faci? Exersează-ți twang-ul. Exersează-ți neutralul sau vocea ta. Ia fiecare sunet în parte. Să spunem un exemplu. Da? Apoi, poți să faci sirena. Sus și jos. Sigur că tu poți să decizi după aceea cât de stridentă vrei să fie vocea ta, dar mai întâi descoperă și exersează acest twang pe vocea ta și nu uita să pui susținere. Ce mai poți să faci sunt aceste slide-uri. Da? Întotdeauna folosește acest zâmbet. O să te ajute la poziționarea limbii în gură și a laringelui de asemenea. Cum am mai spus, probabil că aceste sunete lipsite de un context muzical foarte posibil să nu facă sens și să zici că nu îți place și nu ești mulțumită, dar nu uita că aceasta este practica. Ascultă în vocea artistului respectiv exact aceste elemente despre care am vorbit aici. Vezi dacă sonoritatea vocii lui are tot așa, o strălucire, o stridență. Vezi cât deschide gura. Gândește-te, se aude aer pe voce. Sunt anumite chestii pe care tu poți să-ți educi urechea să le auzi. Știu, în vocea ta întotdeauna o să ți se pare că ele sună altfel și este adevărat. Pentru că noi toți avem o amprentă vocală. Suntem unici și asta este extraordinar. Asta face timbralitatea vocală, să fim recunoscuți după timbrul vocii noastre. Și ideal este să păstrezi această amprentă vocală și atunci când cânti, nu doar când vorbești. Nu-ți fie teamă să-ți descoperi vocea, să-ți o iubești, să-ți o îmbrățișezi, să-ți o lucrezi și să-ți o folosești. Pentru că nu uita, ai voce!